Atmosferă mai frumoasă ca în Giulești, e aici la Bistrița. Atmosferă senzațională aici la baza Raul din Bistrița. N-am văzut încă la un teren sintetic așa ceva. Foarte frumos spectacolul din tribune oferit de suporterii bistrițeni ai echipei extraterestrilor, iată, care joacă în ultimul sfert de finală cu Tasmanshaft din București. Sunt Adrian Linca și împreună cu Victor Mihalcea vă voi oferi comentariul acestui joc. Pentru dumneavoastră am avut torțe, avem tobe, haideți să avem și blițuri. Toată lumea, telefoanele, haideți să facem atmosferă frumoasă în această seară minunată. Extraterestri Bistrița, Tasmanshaft, București. Telefoanele, toată lumea, vă rog frumos! Superbă atmosfera de aici, de la baza Raul, cu această scandare care, ca bistrițean, îți întoarce un pic pielea. Iată ce frumos arată baza Raul la acest ultim sfert de finală între extraterestrii bistrițeni și Tasmanshaft. Vă spun repede, echipele extraterestri joacă cu Trif, Pap, Costin, Sebirus, Dobrea, Halas, Cojocaru, Bogdan Covaci, Tiron, Valea, Raul Suciu și Ovidiu Covaciu. De partea cealaltă mă va ajuta colegul meu Victor Mihalcea, colegul meu de suferință de aici, de la... Nu e o suferință, e o plăcere până la urmă, știi, devenim colegi în acest lucru și uite, se întâmplă că am avut torțe, fumuri, am reușit să fac un pic de atmosferă, poate s-a văzut și pe direct, că Dumnezeu știe, am reușit să ajung și la acest post de comentator, trebuie să driblezi foarte mulți spectatori ca să ajungi aici. Ne pregătim, dragi prieteni, de această partidă și cum spunea și Adi, trebuie să vă prezint echipa Tasmanshaft București, să nu vă rămânem datori, cu Daniel Costache, Florin Dobre, Sebastian Vasile, Alin Robu, Tudor Simon, fostul antrenor, selecționer al echipei naționale a României, Andrei Cârstea, Sorin Frunza, Alexandru Mihai, Andrei Crăciun, Cristiano Bada, atenție la acest jucător minunat care este și playmakerul național de futsal al Moldovei, Victor Militaru completează lotul echipei Tasmanshaft, a fost și în teren astăzi, Alexandru Șelaru, antrenor, Ionuț Petrescu, delegat și iată, am prezentat și Tasmanshaftul, o echipă cu mari pretenții cam la fiecare ediție. Bistrițenii în albastru cu roșu, roșu cu albastru, de partea cealaltă în alb și negru, băieții. Aproape de o intercepție fantastică. Să spunem că Alin Robu. Să spunem că Tasmanshaft a trecut în optim de Borussia Hermannstadt, în vreme ce extraterestrii au bătut Ralul și iată o mare ocazie, deschid este gol! Cojocaru deschide scorul aici la baza Raul, bucurie mare. 1-0 pentru extraterestri în partida cu mult mai titrată echipă din București, Tasmanshaft.
Iulian Cojocaru. Mă întreba prietenul meu, bunul meu prieten Sergiu Costin, cine îmi place de la echipa lui. Am spus, de tine normal, Cojocaru. Și acum ocazie imensă pentru extraterestri. Ionuț Dobrea a încercat o scăriță acolo sau să strecoare mingea printre picioarele portarului Costache. Ocazie imensă de 2-0. Ce ocazie! Ce bine au început extraterestrii această partidă. Iată cu Sergiu Costin, chiar dacă e ușor accidentat. Încă o dată, atenție la această fază! Din nou scărița lui Cojocaru! Cojocaru am legat o prietenie cu acest copil la inaugurarea unei săli. El juca pentru Autobergamo Deva, cred că s-a transferat la Galați între timp. Încă o dată, același jucător. Asediu al extraterestrilor la poarta Tasmanshaftului. A apărat bine până acum portarul Florin Dobre, dacă nu mă înșel, el e în poarta Tasmanshaftului. Extraterestrii. Adi, mă uit la cronometru. E minutul 2 și 30 de secunde. Și extraterestrii au avut parcă am văzut jumate de meci. Da. Trebuia să fie pauză deja la câte ocazii am avut. Iată-l pe Halas care se învârte foarte bine pe lângă jucătorii în alb. Acum Bogdan Covaci. Halas în spate pe Sergiu Costin. Sergiu Costin face eforturi mari să joace în acest meci. E accidentat, l-am văzut mai devreme la cortul cu asistență medicală, însă cum să ratezi un astfel de meci, cum să ratezi o astfel de partidă în sferturile de finale ale campionatului național. 38 de ani pentru Sergiu Costin, arată impecabil și a contribuit din plin la această calificare în sfertul. Uite la minge pe Sergiu Costin. În optimea de finală disputată astăzi a contribuit decisiv la ambele goluri ale echipei sale. Ce să-i spui unui jucător de 45 de ani care duce atât cât poate, zice Victor, mă dor toate, sincer îți spun, trag de mine, dar uite-l pe acest băiat care a reușit să câștige campionatul României, să pună o frână prin cupele europene și nu împotriva oricui, să aibă adversari de calibru mondial, de top planetar și e de aici, e de-a nostru. Cojocaru încă o dată, foarte bun. A călcat acum pe minge, să nu mai laud pe Iulian atât de mult. Vine Halas din spate și îl sprijină în poartă Trif. Ce energie, de unde au băieții ăștia atâta energie? Să alerge în a treia zi de competiție, într-un meci decisiv, atât de mult și atât de rapid. Înseamnă să ai și bancă, înseamnă să ai și spirit. Eu cred că asta vine din atitudine, din dorința de a duce Bistrița în careul de ași. În acest moment, sigur, e faza incipientă a partidei. Cât de sus stau bistrițenii în pressing. Foarte bine stau, la un pas de intercepție a fost la această minge Ionuț Dobrea. Și mai avem un Dobre, dar dincolo, acesta e Dobrea. Reușește să câștige această minge Robu. Dacă țineți minte, în debutul meciului, în primele secunde, Robu a fost aproape de o intervenție, de o intercepție extraordinară. Protejează bine Cojocaru această minge. Aparține însă bucureștenilor. Acum, la mijlocul terenului, lansează un atac pe partea dreaptă. Da, iată, încă o dată, același Robu. Însă balonul ajunge la portarul bistrițean Trif. A intrat Victor Militaru în banda dreaptă pe post de fundaș la această fază, fundaș lateral dreapta. Și Sebirus la extraterestri pe partea stângă. Sigur, practic ai să joacă un 2-2-1, 2-1-2, funcție de faza jocului. De urmărit jocul de picior al portarului Trif, unul dintre cei mai buni portari în câmp de la acest turneu final. A vrut ceva la această minge, Dobrea. Auzi? Adi, numărul 10 în Bistrița e greu de purtat. Da, cu mulți jucători de valoare.
Că tot a fost Lucian pe acest scaun. Știi cum a fost selecționat la gloria Lucian Sărmărtean? La un meci de juniori a luat o minge din poartă și a triplat toată echipa adversă. Și a dat gol. Și așa a ajuns Lucian Sărmărtean să fie selecționat cu o treaptă mai sus la un meci în cadrul clubului Gloria. A fost foarte simpatic la lovitura de începere onorifică, să spunem, pentru că este un simbol al acestei competiții și al Bistriței, împreună cu Gabi Balint. Și mi-a spus la meciul dintre Extraterestri și Real, vezi că am să-ți pasez ție, că țin și cu unii și cu alții, să nu fie nicio problemă. Bogdan Covaci la minge acum, l-am tot confundat de-a lungul turneului cu Ovidiu Covaciu. Bogdan Covaci e cu numărul 16 la Extraterestri, acum la minge, driblează frumos Covaci și șutează! 2-0 Extraterestri în minutul 7 și 20 de secunde conduc cu scorul de 2-0. Jucătorul cu numărul 16, Covaci Bogdan. Ce execuție! Extraterestru acest gol marcat de Covaci, Extraterestri Bistrița. care l-a luat prin surprindere pe portarul Florin Dobre. A scăpat mingea pe sub el, însă șutul a fost grozav. Meci senzațional până acum făcut de Extraterestri, însuflețiți de acești suporteri minunați. N-am văzut niciodată mai mulți oameni la un teren sintetic în acest oraș. E meritul organizatorilor, în special lui Raul Borșoș. Și de ce nu a familiei sale? Pentru că nu este singur, nepoții stau la poartă, mama face micul dejun și cară apă, tata e toată ziua pe aici. E o competiție la care Raul și-a pus obrazul și vrea să fie perfectă. Până acum a fost. Vă reamintesc, dragi prieteni, că mâine avem prima semifinală la ora 11, cea de-a doua la ora 12. După aceea vom avea ceva ore de pauză, pentru că și acești băieți sunt oameni, nu roboți. Deși ăștia în albastru acum, în aceste prime 8 minute, mi se pare Extraterestri. Iată-i pe cei mai buni doi jucători de la Tasmanshaft. Este vorba de Obadă și de Sorin Frunză. Acesta este capitanul echipei de futsal al Moldovei. Obadă a făcut un turneu final bun, l-am tot remarcat. Am să spun un secret. Obadă a fost la un pas să semneze cu Extraterestri. Poate nu-i târziu nici de acum. S-a accidentat Trif. Pentru lufă, între ghilimele, pentru că mi-a zis, nu mai spune Lucian, trebuie spunem lufă, că așa mă știe lumea. Nu e bine, e a doua oară când are probleme. Da, e un tip rezistent, o să se ridice. Ajutat de Cezar Ionescu, arbitrul care oficiază alături de Ciprian Flită la această partidă, de partea cealaltă. Execuție scurtă, minge în plasa laterală exterioară. Și iată ce execuție bună are îl căutase pe Cojocaru, pe Iulică. Minge în posesia acestui jucător care a făcut un meci fantastic până în acest moment. Pentru Bogdan Covaciu, mă refer la Covaci, foarte, foarte bun. Urcă lufă cu această minge. Se apropie de mijlocul terenului, caută soluții, în stânga l-are pe Covaci. Covaci pasează înapoi pentru Trif. Mingea nu atinge plasa de sus, însă iese în au de poartă. Bucureștenii. L-am văzut pe Covaci cum accelerează, l-am văzut pe acest Paul Hașaș Holas cum aleargă în 3 pe 4, 4 pe 4, un sprint. Apără încă o dată Trif, scoate această minge. Bine șutase Obadă, a marcat așa un gol în optimi, ceva mai devreme, exact așa. Cu această execuție din centru, cu șiretul pe mijloc, mascat portarul, reacție bună a lui Trif. Atacă jucătorii de la Tasmanshaft. Dumitru era acolo. Sorin Frunză. Mingea se scurge pe lângă stâlpul din stânga porții lui Trif. Scapă Extraterestri.
Au de fost această două fază. șarje importante care ar putea ridica moralul echipei bucureștene. Și iată câte s-au întâmplat până în acest minut 11 al meciului. Foarte multe faze. E un meci extrem de spectaculos. O partidă în genul celor pe care Gloria Bistrița le disputa cu Steaua pe vremuri. Adunau toți spectatorii din județ. Erau niște partide senzaționale. Putem face o paralelă între Steaua de pe vremuri, să zicem, și Tasmanshaftul de acum. Bine, adevărul că Bistrița merită așa ceva. Merită, am văzut multă lume cu dragoste de sport aici. Am văzut o bază sportivă extraordinară. Nu trebuia trecere pe la spate, se deplasase în partea, pe aceeași lung de linie. Nu are nevoie de așa ceva, Cojocaru. Multă adrenalină, foarte multă adrenalină, tensiune acumulată. Te duce și spre greșeli. Iulian trebuie să fie atent, pentru că în futsal alunecările sunt permise. În minifotbal nu sunt permise. Probabil că de multe ori, în această adrenalină pe care o dezvolți, se întâmplă să ai astfel de execuții, de deposedari și să te expui la cartonașe inutile care te-ar putea priva de prezența într-un act important. Semifinale. În apărarea extraterestrilor a intrat și Ilie Tiron, care face marcaj acum la Sorin Frunză. Iată-l pe Halas, cât de determinat este. Halas este fantastic, îți spun. Dacă e să remarc pe cineva, n-am văzut. E incredibil. Este incredibil. Este de o energie fantastică. Îl văd pe Sergiu cum se ține. Iată, s-a dus acest tape, acel tape pe care îl avea pe gamba piciorului drept. S-a dus. Încearcă să lipească din mers. Sergiu Costin extrem de important. Halas ține bine de minge. Încă o dată. Ce determinare. Fantastic! Să-l oprească cineva. Reușesc până la urmă bucureștenii. Cine să-l oprească pe acest Halas? Intră alergarea sa fantastică, fulminantă. Cât de determinat este. S-a dat fault aici pentru băieții din Bistrița, care obțin această lovitură liberă. Faze frumoase. Fotbal spectaculos, mini-fotbal spectaculos aici la Bazaraul din Bistrița, în acest sfert de finală care va da ultima semifinalistă de mâine. Ionuț Dobrea, un șut la colțul scurt, mingea lovește plasa laterală și Tasmanshaft are acum atacul. Pressing bun făcut de Covaci. Iată-l și pe Dobrea acum, atacă, mingea vine și Tiron pe partea stângă. Multă risipă de energie pentru extraterestri. Cât de sus stau! Iată-l pe Covaci cerând sprijinul publicului. O echipă determinată, extraterestri. Îl are acolo și pe Ilie Tiron, care apare la marginea centrală a suprafeței de pedeapsă. Apare pentru o eroare cu capul, mingea vine la semi-înălțime și faultul lui Halas. Halas faultează. 1, 2, 3 se arată de către Cezar Ionescu și primește cartonașul galben. E încărcat, e cu adrenalină la potențiometru maxim în acest moment. Foarte determinați jucătorii bistrițeni pentru această calificare extraordinară pentru ei și pentru public și până la urmă și pentru competiție, știi? S-au așteptat cu siguranță bucureștenii de la Tasmanshaft să dea de atâta determinare în fața propriilor suporteri bistrițeni, însă totuși cred că au fost luați prin surprindere în startul meciului de debutul fulminant al extraterestrilor. S-a dat fault aici în prima fază, a revenit Cezar Ionescu la locul primei infracțiuni comisă de Covaci. Avem mulți privitori și pe internet. Dacă aici sunt peste 1000 de oameni la baza Raul, iată, avem un trafic foarte bun și pe internet. Multă lume din țară se uită la această partidă. Până la urmă, ia să vedem această fază a celor de la Tasmanshaft, șut în blocaj. E un duel între numerele 16, Covaci, care a blocat șutul celălalt număr 16, cel de la Tasmanshaft. Obadă. Iată-l pe moldoveanul Obadă. Andrei Crăciun a fost acolo.
de Bistrițeanul Dobrea. Dobrea. Asta bine, Dobrea nu i-a dat mijlocul, i-a dat partea închisă și i-a pus acolo piciorul. E posesie pentru jucătorii bucureșteni. Minge pe colțul lung al carelui de 6 metri. E minge care gestionată Alin Robu a scăpat neconvingător de Robu, da. A fost o execuție ciudată a lui Robu. A încercat el ceva, dar iată-l pe Luf acum, trimițând foarte bine Dumitru. L-a scos de pe traiectorie pe Halas. Primește Cârstea, combină cu Crăciun. Bună tactica extraterestrilor care nu îi lasă pe cei de la Tanzmanschaft să paseze, nu îi lasă să-și facă morișca lor recunoscută de pase. Ce înseamnă experiența? Cât de bine s-a apărat Sergiu Costin în această fază? Îl cunosc foarte bine pe Sergiu Costin și știu că strânge din dinți ca să joace această partidă. Îi văd și grimasele de pe față. Nu e cea mai ce bună deviere formă frumoasă fizică. Halas. Cu capul e acolo Costache. Rămân în pressing sus ca să câștige mingea repede, ceea ce se și întâmplă pe această degajare. Nu le permit bucureștenilor să... Aici, atenție, dar nu, va ține mingea. Da, putea să o prindă, e adevărat. În teren, pe partea stângă, cu numărul 9 la extraterestri a intrat și Raul Suciu. Am Minge auzit lungă. multe lucruri bune despre Raul. L-am văzut la 2 turne pe Raul. Nu-l mai văzusem, e adevărat, de o perioadă de timp. Și iată că intră un jucător, un alt jucător, să spunem, de Champions League. Sorin Frunză. Covaci la colțul terenului. Pasă pentru Halas. Nu, e Suciu. Și mingea ajunge din nou la portarul Trif. Sergiu Costin. Trif. Frunză la pressing la lufă, intercepție bună a colegului Cârstea. Frunză, blocat. Ce am mai văzut delul ăsta cu vreo 15 ani în urmă. Exact, între Oțelul și Unirea Urziceni. Da, și se băteau la titlu. Da, iată-l pe Suciu, trece de mijlocul terenului, încearcă să-i paseze lui Cojocaru. Prea lungă însă pasa și nu se înțeleg cei doi bistițeni. Intensitatea ei nu are importanță, se întâmplă și astfel de lucruri. În febra jocului e greu să controlezi cu exactitate. Aproape de alunecare iar Iulian Cojocaru, să fie atent. Suciu este acolo, a apărut foarte bine și a acordat cornerul. Oricum este posesie pentru băieții din București, care încearcă să revină în joc în finalul acestei prime reprize. 30 de secunde din primele 20 de minute, vom avea poate ceva de prelungiri, deși la prima repriză cam greu să se acordă prelungiri la joc. Vedem în continuare o echipă bucureșteană care acum domină teritorial, dar atât. Foarte bine așezați bistrițenii. Obadă este cel care coordonează și oferă o pasă pentru Crăciun, e blocajul lui Costin. Să vedem contraatacul bistrițean și mingea care o evită pe cameramana noastră. Doamne, ce bun! Dar ce bine s-a ferit de minge, excepțional. Altfel am fi avut o cameramană în minus și o cameră în plus. Da, este final, exact ceea ce spuneam. 2-0, dragi prieteni. Conduc extraterestrii pe Tanzmanschaft. Ne uităm pe scor și nu ne vine să credem că extraterestrii... Mai să știi că pe determinare pe joc ne vine să credem, pentru că asta este, ne facem, știi cum e poza aia cu tabela, știi? Așa este, ar fi bună de făcut și o poză cu oamenii de la gardurile din jurul terenului, fiindcă n-am văzut 3 rânduri de oameni la gard de pe vremea în care Gloria Bistrița juca în divizia B în anii 80. Da. Vom reveni după pauză de la baza Raul pentru acest joc spectaculos, extraterestri Bistrița Tanzmanschaft București.
Scorul în continuare este 1-0 pentru Exateres și Bistrița. 2-0, scuze. Am revenit aici la baza Raul din Bistrița, unde numele fotbalului bistrițean astăzi poartă numele echipei Extraterestrilor. Iată, conduce cu 2-0 echipa lui Ioan Runcan și are șanse mari să se califice în semifinalele campionatului național. Dar să nu anticipăm, să nu ne grăbim. Extraterestrii Bistrița în echipament roșu, cu Trif Lucian, Raul Pap, Sergiu Costin, Sebi Rus, Ionuț Dobrea, Paul Halas, Iulian Cojocaru, Bogdan Covaci, Ilie Tiron, Ionuț Valea și Raul Suciu și Ovidiu Covaciu. De partea cealaltă, Tasmanshaft Da, vine cu București. Costache, Dobre, Vasile, Robu, Simon, Cârstea, Frunză, Mihai, Crăciun, Obadă, Militaru și Dumitru. Este distribuția aleasă de antrenorul Șelaru, deși în lot și pe teren s-a aflat fostul selecționer al echipei de mini-fotbal a României, Tudor Simon. Este jucătorul cu numărul 10, nu e acum, e pe bancă în acest moment. Sergiu Costin. Glumeam cu Sergiu și cu Sorin Frunză înainte de meci. Glumeam pe seama vârstei, având în vedere că mă sărbătoresc azi și am făcut mișto de ei puștilor și așa mai departe. Sergiu, păi numai 10 ani să e dintre noi, e un pic mai mult, 10 ani și 5 luni. Dar Sergiu Costin foarte bine a condus defensiva echipei. Iată pe Cojocaru, aproape trece. No, a fost o infracțiune în partea dreaptă. Sau a ieșit mingea afară. Costin va arunca de la margine. Astfel de dueluri dintre Obadă și Cojocaru le mai întâlnim prin futsal. Nu este singura disciplină sportivă. Halas uite cum stă acolo Halas, la ciupeală. Cât a alergat băiatul ăsta. Să pomenim și numele arbitrilor din acest meci, că n-am făcut-o încă. Cezar Ionescu și Cristi Futer. E lovit acolo. Iulian se va ridica. Și iată, s-a grăbit aici. A încercat o execuție. S-a grăbit Halas. Da, știi, putea să și iasă. Regulamentul spune să repui mingea joc cât mai repede. Bună intervenția lui Dobrea, în viteză, Halas, 1-2 cu Dobrea, Covaci, bară! Mare ocazia Extraterestrilor, iată apoi un șut al lui Cojocaru. Joacă bine Extraterestrii și în acest început de repriză secundă. M-am temut un pic că îi va moleși pauza, că Tasmanshaft va adopta ceva, tactică specială pentru acest început de repriză, însă rămâne la fel de determinată echipa Extraterestrilor, care l-are, iată, acum în atac pe Sebi Rus. Dar Sebi Rus care deschide, încearcă să mărească terenul, cum se spune în mini-fotbal, să ofere cât mai multe oportunități. Trif, exact acolo trimite. Retrimitere, o recentrare cu capul. A fost un fault asupra lui Dobrea, arbitrii lasă jocul să continue. Obadă găsește poziția pentru Grăciun, șutează, apără Trif. Contraatac, iată ce înseamnă în 5 secunde ești la poarta cealaltă chiar mai repede. Și să nască astfel de ocazii care ar putea readuce Tasmanshaftul în meci. Iată-l pe Trif, ce intervenție! S-a grăbit aici, putea fi un contraatac. Erau 2 contra 1. Dobrea a dat în minge. Ce intervenții bune a avut Lufă Trif la aceste două faze care puteau readuce Tasmanshaftul în joc. Foarte bune intervențiile lui Lucian Trif. Iată încă una. Crăciun a trimis, mingea l-a lovit pe Robu. Da, așa este, pe Robu l-a lovit. A văzut bine Ciprian Fliter. Robu s-a aflat pe direcția acestui șut din unghi de 45 de grade. S-a accidentat un pic Lucian Trif. Va continua însă această partidă, e prea mare adrenalina. Meciul ăsta îl joci și dacă ești cu întorsă de gradul 3. Așa este.
A faultat Sebirus. Se adună faulturile și atenție, suntem abia minutul 5 al acestei părți. Câștigă Suciu, trece de mijlocul terenului, are în stânga pe Covaci. Covaci pasează cu Costin. Dobrea. Ionuț Dobrea ține bine de minge. E prins în capcană. Încolțit cu de doi adversari. Scapă mingea afară. Și Obadă va arunca de la margine. Costin și ia omul în primire pe Robu. Crăciun. Apare Dumitru la susținere. Au trecut mai bine de 5 minute din această a doua repriză. Extraterestrii continuă să conducă cu 2-0. Covaci pe partea stângă, Bogdan Covaci. Urcă bine, trece de un adversar. Involuntar putea să-i paseze lui Suciu. Bucureștenii. Nu este nimic. Umăr la umăr. Bună această acțiune. Valea a căutat soluția. S-au apărat bine bucureștenii. Cârstea. Corner de pe partea dreaptă. Robu va... Da, este aici liber pentru șut. Da, nu el Crăciun. va executa. Crăciun Nu. execută. Robu va primi, probabil. Nu, aruncă mingea în Acum careu este. și un voleu. A apărut bine Tiron acolo, s-a apărat bine și îl duce afară, cum se spune. Costin. Pe Crăciun, Costin aruncă de la margine, o face lung, prea lung. Iată Da. acum pe Suciu. Suciu aleargă bine pe partea dreaptă. Iese însă cu mingea afară din teren și Tasmanshaft va arunca de la margine. Bună disponibilitatea la efort a acestui Raul Suciu. Iată Costin, foarte bine a Dar ieșit. cine n-are disponibilitate la efort într-un astfel de meci? Tiron Toți nu își se dau complică. Ce sufletul. deviere a lui Iată-l pe Costin. Cojocaru, scapă singur cu portarul Cojocaru și saltă mingea peste portarul Dobre, însă și pe lângă poartă. Nu este fault. Cojocaru scapă mingea de sub control. Pleacă Obadă în stânga. Tasmanshaft dezvoltă în partea dreaptă. Un șut încă o dată. Nu se poate da hands. Nu, niciodată. Nu există hands la această fază. Mingea l-a lovit pe Costin, care avea brațul lipit, poziție normală. Venise dintr-un coechipier, distanță de 1 metru. Nu prea se dau astfel de hands-uri. Sigur că Nu mai știm când e hands și când nu e hands în fotbalul nostru, însă ăsta chiar că mai bine aici n-ar trebuie să fi fie fost, vorba de intenție sau să te ajut să-ți mărești suprafața corpului. Obadă periculos, centrează. Oh, ce execuție! Ce execuție! Obadă marchează pentru Tasmanshaft cu un șut cu stângul din banda stângă în colțul lung, poți apărată de Trif. Este 2-1. ce meci avem aici la baza Raul. Iată, relansează Tasmanshaft această partidă prin jucătorul numărul 1 al albilor, Cristian Obadă. Un gol care i-a luat un pic pe surprindere pe Sergiu Costin și pe Trif. Nu s-au așteptat ca Obadă să șuteze așa cum a făcut-o din partea stângă. Meciul este relansat. Tasmanshaft reintră în meci prin acest gol marcat de Cristian Obadă. Foarte bun jucător acest Obadă. Bistrița a avut câteva ocazii în startul reprizei secunde, nu le-a fructificat și iată Jocul se strânge, e pe muche de cuțit. Sebirus faultat. Cârstea l-a faultat, a lăsat acolo un picior. Este lovitură liberă pe care o vor executa bistrițenii de la aproximativ 12 metri. Sergiu Costin.
altfel un redutabil executant al acestor lovituri libere, dar acum probabil că se resimte, va strânge din dinți și de data aceasta și va executa această lovitură liberă. 10 metri și un șpiț, dacă nu mă înșel, al lui Costin. Așa, un șpiț pe exterior. Nu e caracteristic lui această lovitură, însă e vizibil accidentat. Obadă știe bine, joaca. Excelent meciul făcut de Obadă. Da, toate le-a făcut. Și-a readus echipa în Hopa! plan. Iată, pierd bucureștenii acest meci 3 contra 2 în acest moment. Halas pe partea stângă. N-a reușit. Avea doi jucători liberi în fața porții, Da. pe Cojocaru și pe Covaci. Halas! Bară, nu se poate. Ce ocazie! Ce ratează ocazii! Halas. Ce meci avem aici la Baza Raul din Bistrița, dragi prieteni. Un meci pentru un loc în careul de Iași, ultimul disponibil. Și de acolo totul este posibil. Oradea, 6-10 septembrie, anul acesta Champions League. Acolo este calificată ca deținătoarea trofeului AEC Oradea. Bistrița e la un meci și jumătate de Liga Campionilor. Ar fi o performanță foarte mare. Din nou Obadă. Am văzut acest clișeu de multe ori. Întâmpinat de Cojocaru. Halas îl pierde. Obadă trimite spre Crăciun. Crăciun încearcă să juteze. Se blochează încă o dată bistrițenii. Ce ocazie a avut Halas, a avut, dar nu poți să reproșezi absolut nimic. Central, singur în fața porții. Publicul face din nou spectacol. Spectacol pe teren, spectacol în tribună. Ce meci aici la Bistrița. Superb. Obadă. Iată, câștigat aici această minge. Oh, nu! Cojocaru! Nu se poate! Cojocaru în fața golului. A furat mingea lui Obadă. N-a mai avut forța să o trimită în poartă. Urlă Cojocaru. Chiar acum banca de rezervă este sub postul de comentatori. Covaci. N-are Obadă act de Cojocaru la această fază. Iată-l pe Covaci acum, în dreapta Halas de marcat, preferă pe Costin în stânga. Gol! Și-a luat revanșa. Gol! Halas! Halas a revanșat pentru acea... Gol cu capul dintr-o centrare fabuloasă a lui Sergiu Costin. Cred că e primul gol cu capul pe care l-am văzut în optim. Paul Halas își răscumpără nu greșeala, ci ratarea din urmă cu 3 minute. Bistrița conduce cu 3-1 pe Tasmanshaft, o echipă obișnuită cu fazele superioare ale competițiilor naționale și europene. Merita Bistrița acest gol după ocaziile pe care le-a ratat în această repriză. Îmi pare bine și că Halas și-a spălat păcatul de la acea ratare mare și iată, el a fost marcatorul golului 3. Covaci e faultat acum. Bistrițenii sunt din nou pe val. Fac Paul un meci Halas, mare. Adriane, Paul Halas a alergat din minutul 1 până acum. Așa este. Incredibil. Paul... La fel și Suciu. La fel și Covaci. Îți Sergiu Costin a dirijat atacul. Tiron a intrat bine. Îți spun un secret, Paul Halas este unul dintre preferații mei din această echipă a extraterestrilor. De aia poate pretențiile mele sunt foarte mari de la el. Paul Halas e un jucător incredibil și pe teren mare. E clar, din punctul meu de vedere este un jucător muncitor, foarte muncitor, care se și vede însă, care se și simte. Dar să nu-l uităm pe Sergiu Costin, care din nou a dat un asist. Să vedem, Trip, situație bine guvernată de jucătorii bistrițeni. Era un tiron, a fost pus sub presiune de pas al lui Trip, dar au jucat-o bine bistrițenii. Dobrea, Covaci.
Îl are în față pe Obadă, lupte grele la marginea terenului între Covaci și Obadă. Nu se lasă bucureștenii, evident că nu sunt foarte impresionați de jocul bun al bistrițenilor. Iată ce fază! Tasman Shaft din nou aproape de reușita care ar alimenta cu multă adrenalină finalul și cu multe emoții. Un șut pe lângă poartă. Mai sunt 5 minute din acest meci care n-am vrea să se termine atât de repede. Spune-le asta celor de pe banca Bistriței. Da, așa este. Dar ca spectator, ca privitor, ca iubitor de mini-fotbal, n-aș vrea să se termine de grabă un astfel de Dacă ești meci. neutru, da, dar dacă ești parte dintre echipe, Da, așa este, da, așa este. îți dorești una sau alta, puncte de rezultat. Este, așa este. Am suferit atât de mult pentru fotbalul din acest județ, încât meciuri de genul acesta aș vrea să nu se mai termine. Sebastian Vasile. Minge trimisă spre Robu. O minge blocată la Alexandru Mihai. Și mai sunt exact 4 minute din această partidă plus prelungirile. Aproximativ 6, a spune maximum. Moment în care tribunele din Bistrița scandează lufă, lufă, porecla lui Lucian Trif, care se va alege cu un cartonaș galben pentru tragere de timp. Să știți că în momentul în care portarul pune mingea, începe să numere arbitrul secundele și dacă nu execuți, se întâmplă să fii penalizat cu astfel de cartonaș. Extraterestrii câștigă această minge pe partea stângă a atacului lor. Covaci va arunca de la margine, îl caută în careu pe Dobrea. Covaci mai scoate un out în fața lui Obadă. Ce meci au făcut extraterestrii astăzi? Iată-l pe Dobrea. Da, Sebastian Vasile deschide în banda stângă. E o soluție aici pentru Crăciun. Robo alege aceeași parte pentru Vasile. Obadă preia și e întâmpinat, dar nu câștigă Dobrea această minge așa cum se așteptase. Ciprian Flitter, arbitrul de pe acea parte, oferă mingea celor de la Tasman Shaft. Așa a văzut concretizat duelul de mai devreme. Un volet din prima cu stângul, grea execuția pe care a avut-o Mihai Alexandru la această fază. Lufă Trif mai aruncă o minge în atacul extraterestrilor, nu cu precizie de această dată. Mai avem 2 minute din acest meci care îi poate trimite pe extraterestri în semifinală. Obadă, întâmpinat de Tiron, trece și de-al doilea, pasează, se aruncă bucureștenii cu tot ce au și câștigă această posesie. Nu văd acel unghi, dar este posesie pentru Tasman Shaft. Și un șut din prima. Imprecis al lui Foarte Andrei imprecis. Crăciun. Trif în lateral este pus sub presiune aici, trebuie să degajeze. Un pic de emoții. A apărut acolo la intercepții din nou Robu. Trif joacă aruncă simplu, din nou aruncă mingea lung. spre Cojocaru. Tiron o ia de unul singur și e faultat, primește galben, nu, ba da, probabil că va primi jucătorul cu numărul 16, Andrei Crăciun, îl vede. Pe drept cuvânt a fost faul indiscutabil. Nici nu protestează jucătorul bucureștean, nu are de ce. Ultimul minut de joc. Extraterestrii Bistrița aproape de o performanță uluitoare la începutul acestei competiții. Și pot avea ocazia să răzbune Stonul în semifinală, întâlnind echipa brașoveană Regio. Iată această scandare care îmi place atât de mult. Bistrița.
Cojocaru aproape să pescuiască această minge, să o agațe. Stache pus aici, pardon, Dobre pus sub presiune, Dobre. Iată ce pressing fac bistițenii și în acest ultim minut. Da, a conduc fost cu un 3-1. duel între Dobre și Dobrea. Tactica aceasta de a nu lăsa Tasman Shaftul să-și facă morișca de pase a dat roade. Trebuie remarcat tot efortul pe care l-au făcut jucătorii bistițeni în acest meci. Trebuie remarcat publicul, atmosfera de aici. A fost un meci pentru istoria sportului din județul Bistița-Năsăud, nu doar a minifotbalului și nu doar a municipiului Bistița. Emoții din nou pentru cameramana noastră. Dar iată-l pe Robo aici, trece de Dobrea și mingea merge pe lângă poartă. Iluzie optică și... Nu, am spus că e pe lângă poartă. Eu am văzut o poartă, spun drept. Da, eu am fost ajutat de unghi. Sunt prelungirile acestei partide. Cojocaru încă o dată aproape de un stop aerian efectiv. Un air stop. Dobre pentru Costin, care deviază în disputa cu Militarul. Acordă autul, ne apropiem de final acestei partide. Vă reamintesc, Cojocaru în primul minut de joc, apoi Covaci în minutul 6 au făcut 2-0 pentru extraterestri. Obadă, care acum la minge a făcut 2-1, trece Obadă acum. Iar Halas a făcut 3-1, minutul 32. Mingea rămâne în joc. Out, Tasman Shaft, ultimele secunde, spectatorii așteaptă fluierul de final al acestei întâlniri, care o trimite practic pe... E cam gata după șutul lui Obadă. Dăm voie să-mi scot telefonul și să filmez acest sfârșit de meci senzațional. Este final! Extraterestri Bistrița este în semifinalele campionatului național după victoria cu 3-1 în fața formației Tasman Shaft București. De mult am așteptat un asemenea succes pe terenul de fotbal, să zicem, nu chiar de mini-fotbal. Extraterestrii au răzbunat necalificarea echipei mari a gloriei în Liga a doua. Iată, și se califică în semifinalele campionatului național. Extraterestrii Bistrița au făcut o partidă senzațională cu un public excelent aici la baza Raul din Bistrița. Îmi imaginez ce va fi la semifinala de mâine. Mâine dimineață la ora 12 extraterestrii joacă cu Regio Liriada Brașov. Mă bucur că am comentat această partidă. Să reamintim autorii golurilor: Cojocaru, Covaci și Halas pentru bistrițeni. La 2-0 pentru Bistrița a marcat Obadă, care a readus Tasman Shaftul pentru 4 minute în joc, însă diferența de 2 goluri avea să fie restabilită rapid de Halas. Dacă ar fi după mine, ar fi foarte greu să aleg un jucător al meciului, pentru că toți cei de la Bistrița au jucat peste așteptările tuturor, au făcut deliciul publicului și vine această calificare ca mulțumire pentru ceea ce s-a întâmplat astăzi. Eu îmi permit să mă hazardez un pic și să-l aleg pe Sergiu Costin ca jucătorul meciului pentru efortul pe care l-a făcut și pentru asisturile pe care le-a dat. Data trecută l-am nimerit pe Dârstaru, el a fost. În final, 3-1. Am o rugăminte la dumneavoastră. Din câte știți și ați aflat mai devreme, domnul Victor Mihalcea sărbătorește astăzi alături de noi. Da, 55 vă mulțumesc, 55 de ani. Rugămintea mea la dumneavoastră, haideți să-i cântăm împreună. Hai, filmează-mă atunci. Hai să te filmez. Hai să mă și aud. 1, 2, 3 și mulți ani trăiască. Domnul Victor este acolo sus. Mulți ani trăiască. O să-ți amintești cu siguranță. Momentul Bistriței, nu al meu. O să-ți amintești cu siguranță de această zi de naștere pe care ai petrecut-o la Bistrița. Vă mulțumesc foarte mult, sunt emoționat, e momentul extraterestrilor. Să mă luați la voi în echipă. Așa este.
Nu, aștept să vedem jucătorul meciului. Mai suntem încă Mai în stăm direct, un da? pic, da? Vreau să vă mulțumesc pentru această oportunitate. Adi, să-ți mulțumesc pentru invitație, să vedem dacă avem timp și mâine pentru a mai comenta alături de dumneavoastră. Pentru dumneavoastră sunteți un public minunat, atât în tribune cât sunt convins și pe telefoane, tablete, televizoare. Eu vă mulțumesc pentru atenția acordată, îi mulțumesc lui Adi pentru tot efortul depus, colegilor de la pupitrul de emisie, colegei noastre, cameramana. Bine, am inventat e cameraman, dar ea este o domnișoară senzațională, care își riscă aici integritatea fizică și care a făcut o treabă minunată. Sunteți grozavi, băieți, o seară frumoasă, vă mulțumesc pentru momentul senzațional, să fiți iubiți, toate cele bune. N-avem jucătorul meciului, probabil că și organizatorii au considerat că toți jucătorii au jucat bine. Acesta a fost ziua de astăzi, o zi infernală cu 12 meciuri transmise de aici, de la Baza Raul. Sunt Adrian Linca, vă mulțumesc pentru atenția de astăzi. Ia să vedem, se dă. Vin fetele care acordă acest titlu, să vedem cui va fi acordat. Mergi pe Sergiu Costin. N-ai cum. Bine, atunci mă duc pe Halas. Zi pe Halas. Da, și Halas a făcut un meci foarte bun. Iată cum sărbătoresc extraterestrii. A ales Sergiu, da? O să mă bată Sergiu. Se bucură bistrițenii. Este Iulian Cojocaru. A fost desemnat jucătorul Cojocaru Iulian de la Extraterestri Bistrița. Da, merită și Iulian Cojocaru. Care nu merita? Sigur, toți meritau. Să savurăm în continuare bucuria extraterestrilor. Încheiem aici transmisia maraton de la Baza Raul. Vă mulțumesc pentru atenție. O seară bună în continuare.